Deci ăla a venit când eram mic și tot urla acolo, că o termina cu 9,95 și că a învățat, din nou mai putut și ce să învețe. Deci nu i-a venit ideea, o învăța, nu i-a venit ideea. Am zis, este un teatru, un actorist, nu e niciun actorist, domnule, vine soția după el, lăsați-l în pace, doamnă. Am zis că ne concentrăm toți numai pe el și îl distrugem complet, îi distrugem toată familia. Dacă mai țipă și vine soția, plâng, lăsați-l în pace, doamnă, lăsați-l în pace, e bolnav mental. Deci omul era și bolnav mental. Asta era bolnav mental, ticăloșit complet. Numai pe ăla ne concentrăm și dărâmăm facultatea asta de electrotehnică. Și o dăm și în judecată pentru 3 crime, la fel la Gheorghiu. A fost de rest că Gheorghiu a trăit, o îndrăznit să trăiască mai mult decât maică mea ei. Bând mereu, făcând beții, curvării, supra-beții, supra-curvării, se dezbrăca complet, mergea gol prin universitate, lumea nu știe lucrurile astea, ce făcea Gheorghiu acolo, asta cam făcea și voi cu aici, deci se dezbrăca în pielea goală, își dădea jos pantalonii, mergea pișându-se prin universitate. Ăsta a fost Gheorghiu, profesorul Gheorghiu. Erau sub orice critică, și totuși profesorii universitari din Iași erau alături de acest Gheorghiu. Deci profesor care se dezbrăca în pielea goală prin universitate, să pișa pe acolo, să căca pe acolo, ăsta a fost Gheorghiu. Mort în 2009 și a fost complice la tentativa asta de răpire a mea și de împrăștiere pe câmp, de dispariția cadavrului. Acolo familia tot umblă și să facă seminarii de pomenire și pomenire, băietile. Deci, regretabil este că și la UMF, deci ne concentrăm pe pișatul ăsta de Carasievici, așa a fost tot timpul, se făceau seminarii pentru Carasievici, Carasievici în sus, Carasievici în jos, Carasievici a fost un căcate. Deci acolo se concentrează totul pe familia căcatului ăsta rus, erau porci ruși, și se termină și cu pișatul ăsta, deci implicat direct în răspândirea acestei epidemii de hepatită B, hepatită C, pe scara Moldovei, deci terorism mondial, deci practic studenții ăștia nu știau nimic cum să fac niște sterilizări ca lumea, sub presiune, în oală din asta, sub presiune, și tu trebuie să ai acolo 10 atmosfere, să dai la aburul ăla și la 500 de grade și să termină dracul și cu hepatita B și cu hepatita C, să aduc celule de oameni rezistenți la hepatită B și hepatită C, deci numai în Moldova sunt sute de mii de cazuri de hepatită B, hepatită C, deci sute de milioane de dolari pierduți, zeci de mii de crime făcuți de un profesor universitar degenerat complet și irresponsabil. Împreună, bineînțeles, cu Facultatea de Medicină de la București. Deci, v-am arătat, la 1 milion de cazuri de hepatită C, ai practic ai 100 de miliarde de dolari pierdute în țara asta. De la profesori din ăștia irresponsabili complet.